Mă bucur tare mult că ne aflăm aici, la atelier. Titlul atelierului meu este în felul următor: Atacuri moderne asupra Scripturii. Vreau din start să vă atrag atenția că nu voi vorbi despre acele atacuri clasice, despre care puțin a amintit și David, cu critica textuală, cele care sunt, în general, am auzit despre ele atacurile din secolul XIX, secolul 20. Nu vom vorbi despre atacuri care vin din zona ateismului, vom vorbi în general despre atacuri moderne asupra Scripturii, care vin în biserică, le vedem în biserică, sunt în mijlocul nostru. Așa că vreau să vă spun cum va arăta acest atelier. Avem timp până la, nu știu unde e Chris aici? Da, 1 și un sfert? Cum? Cel târziu. Hai să zicem 1 și 10 minute. Dar cum vom împărți? Probabil că expunerea mea va dura vreo 35-40 de minute, 45-50, Domnul știe. Dar după, vedeți acolo un număr de telefon, puteți să trimiteți întrebări pe telefonul ăsta, facem o scurtă pauză ca eu să mă uit puțin peste ele și să încep să iau întrebări. Ei avem aici și pe Iosua și pe Manu Conțac și dacă vreți să mă ajutați, dacă sunt anumite întrebări la care eu nu pot să răspund, m-aș bucura tare mult să fiți și voi. Uite, este aici un microfon, Iosua, dacă vrei tu să-l iei. Așa. Deci cam așa va derula întâlnirea noastră, seminarul nostru. Așa că ce vreau să facem acum, pentru început, este să ne uităm mai întâi la de ce trebuie să ne apărăm credința și apoi la vreo 7 tipuri de atacuri moderne asupra Scripturii. E cât se poate de clar, cât se poate de structurat. Și ca să vedem de ce trebuie să ne apărăm credința, vreau să deschideți împreună cu mine la Iuda, care știți bine e formată dintr-un singur capitol, și o să citesc primele 4 versete. Epistola sobornicească a lui Iuda. Iuda, rob al lui Iisus Hristos și fratele lui Iacov, către cei chemați care sunt iubiți în Dumnezeu, Tatăl, și păstrați pentru Iisus Hristos. Îndurarea, pacea și dragostea să vă fie înmulțite. Prea iubiților, pe când căutam cu tot din adinsul să vă scriu despre mântuirea noastră de obște, m-am văzut silit să vă scriu ca să vă îndemn să vă luptați pentru credința care a fost dată sfinților odată pentru totdeauna. Căci s-au strecurat printre voi unii oameni scriși de mult pentru o sânda aceasta, oameni nevlavioși care schimbă în desfrânare harul Dumnezeului nostru și tăgăduiesc pe singurul nostru stăpân, Iisus Hristos. Vreau să știți că epistola asta mică, formată dintr-un singur capitol, este foarte densă. Poate un predicator iscusit poate să facă predici din fiecare verset și nu să tragă așa aiurea de versete. Ce face Iuda este că imaginați-l că se pune să scrie și spune: uite, intenția mea inițială a fost să vă scriu despre mântuirea asta noastră comună, despre bucuria de a fi părtași Evangheliei, doar că s-a întâmplat ceva. Mă simt forțat, mă simt presat să vă chem la o luptă. Asta este ce spune el. Și vreau să vedeți dacă veți citi și dacă veți încerca să intrați în tonul lui, în forma verbelor, o să vedeți că indică o urgență. De fapt, acolo pare să spună: vreau să agonizați împreună cu mine. Vreau să simțiți agonia tulburării mele când am văzut cu ce vă confruntați. Când am văzut pericolul care vine peste voi, vreau să simțiți și voi și să agonizați și voi împreună cu mine. Vă îndemn am vrut să scriu, m-am oprit și acum vă îndemn să agonizați împreună cu mine
ca să vă luptați pentru credința care a fost dată sfinților odată pentru totdeauna. Și sunt multe lucruri de observat, mai ales în primul verset. Este o introducere trinitariană. E cel care cheamă, care știm că este Duhul Sfânt, care sunt iubiți în Dumnezeu Tatăl și care sunt păstrați pentru Iisus Hristos. Ăstora le scrie Iuda și cine sunt ei? E Biserica lui Hristos. Sunt toți cei care sunt în relație unică cu acest Dumnezeu triunic. Nu doar episcopii, nu doar apologeții, nu doar misionarii din biserică, nu doar oamenii care au un dar al verbului, nu doar erudiții, toți din biserică, toată biserica e chemată să fie vigilentă, e chemată să fie atentă, e chemată să aibă discernământ teologic. Și fiți atenți, e chemată la o luptă care nu este licență pentru agresivitate. Nu suntem chemați să fim războinici într-un război cultural. Nici pentru o obsesie de a vâna orice. Trebuie să recunoaștem, poate să fie o formă în care să ne luăm un soi de adrenalină din a urmări tot timpul erori. Tot timpul. Le căutăm, le vedem. Să fie o vânătoare a erorilor ca să avem despre ce scrie, ca să ne scoatem pe noi în evidență. Nu la o astfel de luptă ne cheamă Iuda. E vorba de o luptă serioasă cu o miză veșnică pentru adevărul credinței creștine. Și știți care este această credință despre care vorbește Iuda? Este, în final, când spune credința dată sfinților odată pentru totdeauna, se referă la dogmă, se referă la adevărurile care în final vor fi încapsulate în ceea ce avem noi, Scriptură. Să știți că am observat în ultimul timp o atitudine și pe internet și în afara sferei social media, am observat o antipatie pentru ideea asta, pentru luptătorii ăștia și o înțeleg. Pentru cei care vin și spun, domnule, pentru mine contează dogma, contează ce se predică. E o antipatie. Nu prea vrem să fim identificați cu cei care par a fi războinici. Vrem să fim oamenii ăia mai împăciuitori. Și am auzit de multe ori spunându-se, măi, oare n-a venit vremea să lăsăm diferențele astea dintre noi și să ne arătăm pur și simplu dragostea unii față de alții? În loc să ne războim cu cei care nu sunt de acord cu noi, nu mai bine ar fi să-i chemăm la un dialog, să-i ascultăm și pe ei, să vedem ce au de spus. Nu v-ați săturat să fiți atât de arțăgoși? Fiți, domnule, amabili. N-ați auzit că eu o tot aud? Chiar e nevoie ca și generația asta de tineri, ați venit aici la 5 sola, aproape 500 de tineri, vreți acum și voi să luați modelul ăsta de luptători? Fiți, domnule, mai degajați. Ce atâta patimă? Și așa este, patima e greșită. Și iarăși aud, nu ne spune chiar Pavel, dacă e cu putință, întrucât atârnă de voi, trăiți în pace cu toți oamenii? Nu ne spune în Evrei să urmărim pacea cu toții? Nu e pacea roada Duhului Sfânt? De ce atâta încrâncenare între voi? Chiar merită, lasă-i, domnule, pe unii, dacă ei asta cred, dacă ei încă n-au ajuns să înțeleagă că Iisus Hristos e veșnic, dau așa un exemplu. Lasă-i că o să aibă timp. Ce trebuie tu să vii imediat ca un chirurg și să operezi acolo? Am auzit de multe ori. Și cred că creștinismul trebuie să fie caracterizat de pace, de bucurie, de seninătate. Dar am mai observat ceva, conflictul nu poate fi tot timpul oprit. Mai ales când ești pus în poziția de păstor și o să vedeți de ce. Asta, să știți, ne-a arătat-o și Iisus și apostolii. De fiecare dată când trebuia apărat un adevăr fundamental al credinței creștine, și apostolii și Iisus Hristos au fost cât se poate de fermi.
Așa că de ce trebuie să ne luptăm? Uitați-vă în versetul 4, încă o dată. Spune, pentru că s-au strecurat printre voi unii. Pentru că există un pericol real. Prorocii mincinoși nu sunt niște draci împielițați pe care îi poți identifica ușor. S-au strecurat printre voi. Vin la biserica voastră. Iau parte la slujbele voastre. Vin la mesele voastre de dragoste. Sunt în calculatoarele voastre, sunt la podcasturile pe care le ascultați, sunt acolo și nu sunt ușor de identificat. S-au strecurat. Asta e metafora. Nu-i vezi. De-a lungul istoriei, biserica, să știți, a fost mereu atacată din două părți. Tot timpul. În primul rând a fost atacată din exterior. Nu, din partea ateilor, din partea celor care au batjocorit. Și până la urmă, de ce credeți că avem apologetică? Știți cum s-a născut apologetica? Apologetica s-a născut pentru că au existat detractori ai credinței creștine. Oameni care au râs de credința creștină. Și a trebuit să existe apologeți credincioși, Iustin Martirul, Augustin, oameni care au venit și au început să explice rațional, frumos, logic, dar au trebuit să apere. Există tot timpul un pericol sau un atac din exterior. Vine din partea ateismului, sigur mai târziu este un ateism intelectual, serios. Îl ai pe Feuerbach, îl ai pe Marx, îl ai pe Freud, îl ai pe Hume înainte. Ai niște filozofi serioși care îți aduc niște argumente puternice. Spunea un gânditor creștin, dacă am scăpat de Feuerbach, credeți-mă că nimic nu mă mai clatină acum din punct de vedere intelectual. Deci ai niște atacuri solide. Sigur, după aia avem niște atacuri mai puțin solide, dacă mă întrebați pe mine, din partea ateilor de tip nou, care sunt mult mai inconsistenți filozofic, dar există acest atac. Pericolul din exterior, ba a venit prin tipul ăsta de ateism, ba prin persecuție, ba prin seducție, nu? Ceea ce trăim acum în Occident este lumea și cultura care ne atrag, ne momesc să devenim tot mai lumești. Ăsta este pericolul din exterior. Atacurile din exterior. Dar cea mai mare amenințare a bisericii, să știți că tot timpul a fost din interior. Prin cei care par frați, dar nu sunt. Prin învățătorii falși. Dacă apologetica, să știți, s-a născut din această reflectare asupra obiecțiilor aduse din exterior, teologia s-a născut din atacurile care au venit din interior mai ales. Și au trebuit să fie rezolvate, să fie reglate, să fie explicate. Cea mai mare amenințare, să știți, a fost și este în continuare și cred eu că până va veni Hristos, va fi din interior. În Galateni 2, Pavel, vorbind împotriva iudaizatorilor, țineți minte, cei care spuneau că trebuie să ne facem iudei, dacă cu adevărat vreți să faceți parte din această nouă credință creștină, trebuie neapărat să vă tăiați împrejur, trebuie neapărat să deveniți iudei. Știți ce spune Pavel? Din pricina fraților mincinoși, furișați și strecurați. Vedeți? Mincinoși, furișați, din nou, strecurați printre noi, ca să pândească libertatea pe care o avem în Hristos Iisus, cu gând să ne aducă la robie. Noi nu ne-am supus. Măi, Pavel, nu puteai și tu să fii puțin mai indulgent, să-i chem la un dialog? Cine te-a pus pe tine să fii războinicul luminii acolo? Uitați ce spune. Noi nu ne-am supus și nu ne-am potrivit lor nici o clipă măcar. Măi, niciun dram de toleranță, nimic. Pentru ca adevărul Evangheliei să rămână cu voi. E foarte important, spune Pavel. Lupta asta nu o tratăm ușor. Sunt lucruri secundare, sunt doctrine față de care nu merită să ducem anumite războaie. Dar când este vorba de adevărul Evangheliei, spune, n-am făcut niciun pas înapoi. Și uitați cum îi numește Pavel.
frați mincinoși. De ce nu spune, domnule, proroci mincinoși? Păi ăștia numește frați mincinoși. Pentru că erau în mijlocul lor, pentru că erau strecurați și furișați și pentru că nu puteau fi identificați ușor. Asta înseamnă că acești învățători mincinoși știu foarte bine cum să opereze. Sunt foarte atenți. Tocmai de-aia și Domnul Iisus, când vorbește tot despre ei, spune: păziți-vă de prorocii mincinoși. Pentru iudei, proroci erau, sigur, ei aveau imaginea de proroc mincinos. Dar prorocul era cineva care ar fi trebuit să vorbească direct de la Dumnezeu. Spune Domnul Iisus: ei vin la voi îmbrăcați în haine de oi. Din nou, pare că sunt ca voi. Sunt oi, dar pe dinăuntru sunt niște lupi și nu orice fel de lupi. Sunt răpitori. Ăștia au în gena lor dorința de a vă aduce moarte. Așa operează erezia, să știți, tot timpul. De ce este nevoie să fim vigilenți, să ne luptăm? Pentru că, spune Iuda, s-au strecurat printre voi unii. Sunt subtili, sunt sofisticați, rare ori lansează atacuri deschise și frontale asupra Scripturii. Modul lor de operare este să producă fisuri minore la început, la fundația adevărului. Știți cum? Sugerând redefiniri subtile, operând modificări abile, insinuând că creștinismul contemporan trebuie, ca să rămână relevant, trebuie puțin să se reinventeze. Am întâlnit astfel de oameni. De fapt, am fost sub vraja unui astfel de om câțiva ani. Spun sub vraja intenționat. Și vreau să vă spun că a fost cel mai, într-un sens, seducător om din punct de vedere intelectual, atent, foarte atent și cu grijă în modul în care vorbea cu mine. Și când vedea că sunt măcar puțin deschis, atunci făcea un pas mai spre mine. Când vedea că pun niște întrebări și mi-e frică, făcea imediat un pas înapoi și avea timp cu mine și avea grijă cu mine. Și la un moment dat, când vedea că îmi exprim anumite îndoieli, imediat știa ce să facă și ce carte să-mi dea. Luci, cred că această carte o să fie fenomenală pentru tine. Și o citeam. Și eram mai slab. Uite, Luci, podcastul ăsta, discuția asta, dialogul ăsta, nu trebuie să crezi orice, Doamne, Luci, nu, dar ascultă. Și iarăși, de ce? Pentru că mă fascina omul. Îmi aduc aminte, la un moment dat, cei care ați venit la seminarul de anul trecut, când am vorbit despre deconstrucție, am dat exemplul ăsta cu acest om. La un moment dat i-am spus: vreau să știi ceva. Mi-e teamă că eu devin ateu. Mi-e teamă că devin ateu. Acum, dacă mie, un ucenic al meu, ar veni să-mi spună asta, vă mărturisesc că eu nu dorm noaptea și mă gândesc și mă rog și vreau să știu cum te pot ajuta. Omul ăsta care era lângă mine a zâmbit și ca și cum ar fi spus: e perfect, aici trebuie să fii. El nu-și dorea să devină ateu, dar își dorea foarte mult să-mi deconstruiesc credința. E foarte bine unde ești. M-a pus să-mi scriu niște idei, dar l-am văzut că este foarte mulțumit. În sfârșit, Luci, te trezești. În sfârșit, ieși de sub vraja acelor fundamentalisme în care erai prins. Oamenii ăștia, să știți că sunt foarte subtili. Oamenii ăștia știu teologie de regulă mai bine decât noi. I-am văzut. Nu e ușor să vorbești cu ei. Și propun, repet, niște redefiniri. Vă dau un singur exemplu la care trebuie să fim atenți. Și e un exemplu simplu, să nu vă imaginați că e nu știu ce exemplu complicat. De exemplu, păcatul. Asta e neapărat un concept pe care trebuie să-l redefinim ca să poată să înțeleagă și lumea, nu-i așa, ce este păcatul. Asta ne spun acești frați furișați. Și știți cum redefinesc păcatul de cele mai multe ori? Îl redefinesc ca o boală, ca idolatrie. Și o să spuneți: păi nu este și boală și idolatrie? Ba da, dar nu fundamental.
Fundamental, păcatul e rebeliune. Aia e fundamental păcatul. Dacă nu înțelegi păcatul că e în primul rând rebeliunea inimii, că e dorința inimii să se întoarcă împotriva lui Dumnezeu, dacă asta n-ai priceput, nu te ajută celelalte metafore. Celelalte metafore te ajută să înțelegi cum e păcatul doar dacă îl înțelegi principal ca păcatul fiind rebeliune. Și știți care este miza? Că dacă păcatul este o boală, nu mai ești tu vinovat. Că dacă tu ai luat o boală, nu e neapărat vina ta că ai luat o boală, nu e așa? De aia este important să nu fim de acord ușor cu orice redefinire. Oamenii ăștia asta vor face. S-au strecurat printre voi. Biserica Buna Vestire este o biserică, cea pe care o păstoresc, o biserică care a început cu grupuri de casă. Duminică dimineața ne întâlnim, biserica, duminică seara ne întâlnim în grupuri de casă. În momentul de față suntem undeva la 50 și ceva de grupuri. Acum vă imaginați că în grupurile astea vin tot felul de oameni. La un moment dat și nu de puține ori au venit în grupuri și atenție, în grupuri unde erau lideri puțin mai sau mai puțin instruiți teologic. Și nu știu cum s-au plasat oamenii acolo, niște oameni cu teologie, niște oameni foarte cunoscători, foarte plăcuți, care din nou am început să, doar atât spuneau la grup. Dacă studiam, de exemplu, Daniel, era o retorică de genul, dar oare chiar este necesar să credem, eu doar întreb, în istoricitatea lui Daniel, chiar e necesară? Ne încurcă oare? Dar oare v-ați gândit cu privire la Moise că nu este niciun fel de dovadă arheologică cu privire la existența lui? Dar oare nu v-ați gândit că David, tot ce a făcut, ca să vorbim în termeni moderni, a făcut și tot ce avem noi scris despre David, nu este decât un plan foarte bine făcut de PR? PR antic. Este istoria scrisă de învingători? Oare v-ați gândit? Și doar atât. Și dacă cineva spune acolo, hai să rămânem pe text, cum poți să spui asta? Avea două alternative. Fie spunea, eu doar pun întrebări. Doar pun întrebări. Nu? Ca diavolul în șarpele în Eden. Oare chiar? Doar pun niște întrebări. Iar dacă au fost confruntați, cum a trebuit să-i confrunt pe unii, au devenit de o agresivitate. Lupul din ei a ieșit. Ce biserică sunteți voi! Iar miza mea este aici să știți că va trebui să o spunem asta. Vreau să vă dau un exemplu și cu fratele Taloș. Cineva mi-a spus, Luci, tu vorbești despre fratele Taloș cum vorbesc adventiștii de Ellen White. Ce să zic? Mi-a fost mentor, poate știu că unii l-ați cunoscut personal. Fratele Taloș vorbește despre un moment în care a fost într-o biserică din Moldova, nu mai știu care, și a fost invitat să predice, dar înainte de a predica a fost invitată o soră misionară să-și spună mărturia. Și în timp ce sora nu se spună mărturia din țara de unde era, dar în timp ce își spunea mărturia, deodată sora, într-un așa exces de zel, se oprește și spune, Domnul îmi spune că aici este un curvar. Tu, curvare, care ești aici, trebuie să te pocăiești. Oprește-te din curvia ta. Sigur, într-o sală de vreo 500, sigur erau și curvari pe acolo. Mergi la sigur cu mesajul ăsta. Fratele păstor care păstorea biserica aia, a pus capul așa, era biserică baptistă. Ha! Noi nu permitem așa ceva, glumesc, Doamne ferește. Dar fratele Taloș s-a ridicat, s-a dus la amvon, sora era aici, fratele Taloș a pus mâna așa, ca să cumva să înțeleagă, să se ducă puțin în spate, și a spus, Duhul Sfânt, soră, îți spune și numele curvarului? Nu, îți spune numele, concret? Și a spus, nu, atunci te rog să cobori jos. Știți de ce? Pentru că cu astfel de oameni așa trebuie să operăm.
Sigur că noi putem să facem tot felul de exhibiționism și fac o paranteză. Prin asta să nu credeți că eu nu cred că Dumnezeu poate chiar să pună pe inima noastră și să ducem un mesaj. Să spunem, Domnul îmi pune pe inimă o povară cu privire la tine. Eu cred asta, sigur că da. Dar când facem exhibiționism cu astfel de oameni, trebuie să fim mult mai fermi. Sigur că sunt multe alte forme prin care biserica este atacată. Știți foarte bine, mai ales acum, pe mine mă și miră că teologia prosperității în România poate să prindă rădăcină. Știți teologia prosperității? Oamenii care promit că lucrurile vor fi bine, că nu avem boală dacă suntem cu adevărat maturi și spirituali. Oricum, teologia prosperității este de un legalism și de un fariseism total. Adică, domnule, uitați-vă la mine, eu sunt sănătos și prosper din punct de vedere financiar, deci trebuie să fiu bine și spiritual. Sunt astfel de atacuri. De ce trebuie să luptăm? Pentru că pericolul e real, pentru că oamenii ăștia sunt reali și cred eu că orice biserică, până va veni Hristos, va fi năpădită de astfel de oameni care se vor infiltra. Și noi va trebui să avem curajul, să avem dragostea, să avem discernământul, să nu ne transformăm în niște războinici, să vedem peste tot numai oameni nemântuiți, nu a noi să mai am mântuiți. Trebuie să fim foarte maturi. Dar în același timp trebuie să vedem care e miza. Când Evanghelia, doctrina este sau sunt atacate, atunci trebuie să intervenim. Și noi toți suntem responsabili. Acum vreau să ne uităm care sunt aceste atacuri moderne. Dar înainte vreau să vă citesc un text, două fragmente, care mi-a plăcut foarte mult și care e ca o introducere pentru al doilea punct al meu. Povestea este deja familiară. E o poveste despre un tânăr crescut într-o casă creștină. Bunicul lui fusese păstor, tatălui a fost capelan în armată. Tânărul, crescând, a urmat o școală creștină și și-a exprimat dorința de a studia teologia. Dar când a plecat la facultate, s-a izbit de atacuri critice asupra Bibliei. Semințele scepticismului au început să prindă rădăcini și el a început să pună la îndoială ceea ce a fost învățat din copilărie. Într-o scrisoare către tatăl său, scrisă în vremea când era plecat la școală, el menționează că a auzit anumite argumente critice care puneau sub semnul întrebării adevărul Scripturii și divinitatea lui Hristos. Tatăl său i-a răspuns, și eu am întâlnit astfel de argumente, dar le-am respins ca fiind false. Doar că în luna ianuarie a anului următor, tânărul i-a scris din nou tatălui, de data asta scrisoarea sa conținea o mărturisire uluitoare. Îndoielile pe care le exprimase în scrisoarea anterioară erau de fapt ale lui. Nu mai credea ceea ce fusese învățat în copilărie. Spre mâhnirea tatălui său, el nega veridicitatea Bibliei, divinitatea lui Hristos, lucrarea ispășitoare a crucii și realitatea învierii. Povestea asta, spune autorul, pare că s-ar fi putut întâmpla ieri. Dar această scrisoare tragică e datată 21 ianuarie 1787. Numele tânărului este Friedrich Schleiermacher. Deși a abandonat principiile esențiale ale credinței creștine, a păstrat eticheta de creștin și a continuat să predea teologie în locuri precum Universitatea din Berlin. Și știm, cei care știm, că a devenit părintele teologiei liberale din secolul XIX și a dat naștere unei școli care încearcă să acomodeze tipul ăsta de schizofrenie, dacă vreți. O dragoste pentru înțelepciunea biblică, dar o moarte spirituală. Vreau să știți că atacurile despre care voi vorbi în continuare sunt atacuri din interiorul bisericii, dintre cei care se vor strecura, cum să știți că pentru mulți a fost Schleiermacher. El a rămas în biserică. El n-a ieșit. N-a ieșit ca cum a ieșit Nietzsche, de exemplu. Și el a fost în adolescența lui, un mare credincios. Van Gogh, la fel, marele pictor.
Impresionist. Chiar a predicat Van Gogh și apoi a devenit ateu. Ăștia au ieșit din biserică. Marx, la fel. Au ieșit din biserică, Schleiermacher a rămas. În fiecare biserică veți avea oameni care vor ataca Scriptura din interior. Acum haideți să ne uităm la aceste atacuri. Primul atac din interior, care poate ni se pare surprinzător, dar vreau să îl numesc, pentru că este important. Mai ales într-o conferință ca a noastră. E legalismul. Legalismul este un atac în final împotriva Scripturii, să știți. Legalismul îți oferă o scriptură pe căreia te vei supune din frică. Legalismul te va duce să asculți de Dumnezeu ca de un despot, chiar dacă nu o să spui asta. De-aia este foarte important. Și avem două forme de legalism. Există un legalism soteriologic și un legalism funcțional, practic. Legalismul soteriologic este simplu. Oricine adaugă ceva la jertfa lui Hristos în mod teologic, nu? E anatema, să fie anatema. Asta este legalismul. Că adaugi ceva la jertfa lui Hristos. Că adaugi, de exemplu, sunt mântuit dacă fac și eu ceva. Asta este legalism. Dar există un legalism practic. Un legalism funcțional de zi cu zi în care eu încerc să-L țin pe Dumnezeu interesat de mine. E un legalism care mă face pe mine să-i arăt zilnic. Știți cum sunt circarii ăia care au niște bețe și țin mai multe farfurii? Știți? Și după aia țin și pe picior și țin și pe nas, așa este legalistul. Așa încearcă el să-și țină viața lui spirituală de sfințenie. Și imediat când cade câte o farfurie, se frustrează și spune, asta e viața de credință. Legalistul este ăla care în mod obsesiv întreabă, oare-i păcat asta, oare-i păcat asta, oare-i păcat asta? Ăsta este legalistul funcțional. Cel care e eliberat de legalism, știți ce va spune? Va spune, oare îi place lui Dumnezeu, îi aduc onoare lui Dumnezeu prin modul în care trăiesc? Libertatea mea în Hristos, să știți, e pusă la îndoială de tot felul de reguli. Ăsta este legalismul. Domnul Iisus explică, ați desfințat frumos porunca lui Dumnezeu ca să țineți de datina voastră. Ăsta este legalismul. Schimbă, răstoarnă sensul divin al legii. Ei spun, da, noi suntem îndreptățiți de Dumnezeu, dar e nevoie de niște limite clare care să ne asigure sfințenia. Și caută în Scriptură tot felul de justificări pentru regulile lor pe care nu le găsesc în Scriptură. Legalistul tot timpul vorbește unde Biblia tace. Îi place să pună el acolo unde Dumnezeu n-a fost suficient de clar, vrea el să fie clar. Ăsta este legalistul. Scriptura pentru el nu e suficientă. Îndemnurile Scripturii, în mod practic, el nu va spune asta, nu sunt suficiente. De-aia legalismul, să știți, la bază, e o respingere a suficienței Scripturii. E ținerea oamenilor în frică, pentru că noi nu credem că Scriptura e suficientă să modeleze apropierea noastră de Dumnezeu. Isaia 29:13 spune, când se apropie de mine, poporul acesta mă cinstește cu gura, cu buzele. Ăsta este legalistul, care vine, cântă, bine e în Hristos și duce o viață dublă și nimeni nu știe. Ăsta e legalistul. Și în mod fundamental este nefericit. Dar inima lui e departe de mine și frica pe care o are de mine nu e decât o învățătură de datină omenească. Să știți că legalismul este în definitiv un atac împotriva Scripturii. Legaliștii nu iubesc Scriptura. Le e frică de ea. Pentru ei e o corvoadă, dar o citesc zilnic. Și dacă nu o citesc, simt o apăsare și se simt că, dar doar când o citesc și o fac mecanic, deodată se simt bine. Ăsta este un instinct legalist. Legaliștii transmit mai departe copiilor Scriptura ca o regulă, pentru că nici ei nu reușesc niciodată să-i descopere frumusețea, inima. Ei nu se apropie de Dumnezeu și de Scriptură ca să vadă care este inima lui Dumnezeu. Să știți că legalismul este primul atac și ar trebui să fim foarte atenți ce fel de evanghelie predicăm. Dar la celălalt pol, al doilea atac, e harul ieftin. E
hyper grace, cum spun americanii. E predicarea unui suprahar. E ideea că noi oricum nu putem face nimic pentru sfințirea noastră. E doar har. Problema e tocmai că am încercat prea mult prin puterile noastre să ne apropiem de Dumnezeu, așa că nu mai trebuie. Oricum Hristos ne-a îmbrăcat în neprihănirea Lui. Parcă ne-am săturat de atât de multă luptă cu păcatul. Nu mai trebuie. Știți ce trebuie să facem? Scriptura nu mai devine locul cel mai important de sfințire. Noi nu mai mergem pentru că oricum suntem îmbrăcați de har. Comunitatea e importantă. Supraharul ăsta este un atac, să știți. Scriptura e tratată mai mult ca o carte devoțională. Citim doar psalmii. Parcă ăștia ne vorbesc cel mai mult. Al treilea atac. Și am vorbit despre el ieri, despre ăsta și al patrulea am vorbit și ieri, dar o să mai spun câteva lucruri. Este ceea ce numesc eu psihoterapismul. Și de fiecare dată trebuie să menționez. În Biserica Buna Vestire noi avem o echipă de psihoterapeuți creștini. Avem o echipă de consilieri creștini. Conlucrăm foarte fain păstorii cu consilierii creștini, cu psihoterapeuții creștini. Nu vorbesc împotriva psihoterapiei în general, dar vorbesc împotriva psihoterapiei seculare în principal. Știți care este cea mai mare problemă a acestei forme de atac împotriva Scripturii? Este minciuna că omul este esențialmente bun. Problemele din societate nu sunt cauzate de păcat, cum spune Scriptura, ci sunt rezultatul unei boli a abuzului. Care este problema ucigașilor sau abuzatorilor? Nu că ei sunt păcătoși rebeli. Nu. Problema lor, ne spune psihoterapia seculară, e că ei sunt victime. Ei suferă de o boală. Ei trebuie să fie vindecați. Și vă spuneam și ieri, de aia nu ne vom duce la Scriptură, Scriptura nu e suficientă, pentru că problema fundamentală nu e păcatul, ci este că omul este o victimă. Tu nu ești bețiv, apropo, să știți că cuvintele astea nu se mai folosesc. Ne este recomandat să nu mai folosim bețiv, suferi de o adicție, alcoolismul. Nu ești dependent de social media sau pornografie, suferi de o anumită formă de adicție. Nu ai pofte, nu păcătuiești, nu ești curvar. Tu suferi de un dezechilibru anxios care te duce în starea respectivă. Și vă spuneam și ieri, dacă asta este problema ta, dacă am înghițit această gălușcă, noi nu mai mergem la Scriptură care ne este suficientă, și vom merge, și mulți merg, să ne rezolvăm problemele astea care nu ne plac, sigur, și ni se va spune, da, uite, ai trauma asta din trecut. Și acum totul explicăm prin traumă. Repet, sunt lucruri valoroase. Cred din tot sufletul că psihoterapia e importantă în a ne arăta simptomele, în a ne explica cum funcționează emoțiile, în a înțelege anumite categorii pe care nu le-am priceput până acum. Dar Scriptura este singura care ne arată motivațiile acțiunilor noastre. Când ai o problemă spirituală, când ai o adicție, că e vorba de curvie, de minciună, de bârfă, de pornografie, de ce vrei tu, problema esențială sau rezolvarea o găsești în Scriptură. E un atac împotriva psihoterapismului pentru că te ține departe de Scriptură. Spune, da, eu cred în autoritatea Scripturii, dar eu cred că problema asta a mea cu care mă confrunt are o rezolvare mai eficientă. Al patrulea atac, iarăși am vorbit despre el ieri, îl voi numi atacul misticismului, carismatismului. Și din nou știu că există teologi carismatici care nu intră în zona abuzurilor pe care le facem, dar noi vorbim aici de teologia sau de carismatismul care este popular astăzi. Care știți ce spune în esență? Da, Scriptura este importantă, dar Dumnezeu ne vorbește în primul rând prin niște experiențe și prin niște manifestări. Dați-mi voie să vă dau un exemplu, cea mai ciudată experiență, cred că a vieții mele. Am fost invitat să vorbesc într-o biserică creștină pe Evanghelie, BER, de fapt, Biserica Evanghelică Română. Și când am
înainte să dau să predic, a fost invitată o tânără să-și spună mărturia. Și tânăra a început să-și spună mărturia și în mărturia ei a spus: am trăit așa și am trăit așa, până când într-o seară am auzit glasul Domnului. Mie mi-a plăcut. Doar că a început să spună, dar nu oricum, audibil. Era Iisus care îmi vorbea direct. Și a început să spună emoțiile, experiența absolut misterioasă. Dați-mi voie să vă spun că nu neg la general, Dumnezeu poate să vorbească în moduri speciale, sigur că da. Doar că modul în care vorbea această tânără era atât de evident. Ea spunea: dragilor, dați Scriptura, dar dacă vreți cu adevărat o întâlnire autentică cu Hristos, cereți ce am cerut eu. Cereți ce am cerut eu. Se poate mai mult. Vă spuneam și ieri, în limbajul acestor carismatici, veți auzi tot timpul: dacă vrei, ești născut din nou, minunat, jujuc, dar dacă vrei, asta jujuc, să știți, e din Mangalia, de unde sunt eu, dar dacă vrei cu adevărat întâlnirea cu Hristos, este pe tărâmul experiențelor. E acolo. Vrei să știi care este problema ta pentru care ești într-o mediocritate spirituală și pentru că trăiești dublu și pentru că te lupți cu păcatul ăla și nu scapi de el? Vrei să știi care este cu adevărat? E că ai un demon în tine. Că nu e nimeni care l-a exorcizat până acum. Și este foarte appealing, este foarte atrăgător. De ce? Pentru că nu mai trebuie cu disciplină spirituală, trebuie să mă duc. Există speranța că cu păcatul ăsta cu care mă lupt de ani de zile, va veni cineva și mi-l va scoate. Cine nu vrea asta? Dacă mă rup cu lenea și sufăr din cauza lenii, Doamne, scoate dracul lenii din mine. Nu? Ce am rezolvat-o. Doar că Biblia nu mi-arată așa. Nu funcționează așa. Și este un atac în final împotriva Scripturii. Misticismul, această umblare după stări și emoții. Sunt oameni care sunt dependenți de a fi biciuiți în predicare. Dacă nu m-ai biciuit și dacă nu mi-ai dat lacrimi și mucișori, dacă nu ai produs în mine tipul ăsta de emoție încât eu să ajung la nivelul ăla în care să-mi simt din nou ticăloșia, predica n-a fost bună. Și devin dependenți de tipul ăsta de emoții, au impresia că s-au pocăit doar pentru că au avut emoția aia tulburătoare și pleacă și nu există nicio transformare. Dragilor, pocăința nu înseamnă lacrimi, pocăința înseamnă tot timpul transformare. Ridicare și transformare. Misticismul ăsta te face mulțumit doar cu emoția. E un atac împotriva Scripturii. Pentru că îți ascunde realitatea că creșterea spirituală este prin adâncirea în comorile lui Dumnezeu din Scriptură. E o realitate. Atenție! Prin asta nu spun, și vorbeam și ieri de acea ortocardie, nu spun că emoțiile nu sunt importante, când Dumnezeu te atinge, îți atinge mintea, îți atinge voința și îți atinge emoțiile. Slavă Domnului că putem să ridicăm mâinile în închinare, că putem să plângem, nu? Dar ce cred eu despre emoțiile în viața noastră spirituală? Eu cred că emoțiile astea sunt ca un condiment. Ca un condiment pe care Dumnezeu în harul Lui îl pune peste viața noastră spirituală, dar nimeni nu se hrănește cu piper, sare și dafin. N-ai cum! E bun! Mănânci carne, așa crești. Începi cu lapte și ajungi la carne. Da, Dumnezeu îți dă și ne dă în harul Lui emoții, dar vor fi momente și de cele mai multe ori maturitatea spirituală este să mergi în acele momente când n-ai condimente, când n-ai emoții, când nu mai simți nimic. De-aia e important. Misticismul ăsta te aduce într-o stare cruntă. Al cincelea pericol, atac. Îl numesc adaptaționism. E orice formă de biserică care vrea să se adapteze cultural ca să creeze un spațiu pentru cei nemântuiți. Așa s-au transformat, să știți, s-au format bisericile emergente.
Au zis, problema pentru care noi nu reușim să atingem cultura din care suntem este că noi ne-am baricadat în zidurile noastre. Emerge, haide să ieșim la ei și haide să-i aducem în bisericile noastre, dar bisericile noastre trebuie să fie transformate. Andy Stanley este unul dintre cei care au scris astfel de cărți pe la începutul anilor 2000 și el spunea așa, biserica, întâlnirea credincioșilor ar trebui să fie ca un foaier. Îți inviți prietenii în hol, cu scopul ca în final să ajungă în sufragerie și apoi în bucătărie. Adică să devină familiari. Dar cât timp sunt în hol, în foaier, trebuie să-i facă să se simtă bine. De-aia au început tipul ăsta de închinare foarte atrăgător. De-aia predicile au început să fie din ce în ce mai atrăgătoare. De-aia, cum am auzit, cred că Iosua citând, nu mai vorbim subiecte grele. Doamne, mânia lui Dumnezeu? De-aia ar trebui să facem ceva cu Vechiul Testament. Să-l îmblânzim cumva. Că nu putem să ne ducem. Știți ce s-a întâmplat cu aceste biserici emergente în Statele Unite? Premiza a fost perfectă. Într-adevăr, au venit oamenii din lume și au spus, dacă asta e biserica, o vreau și eu. Asta e comunitate, o vreau și eu. Și au spus, perfect, arată super bine. Doar că oamenii ăștia s-au integrat în biserică, nefiind transformați, și au început să ridice pretenții. Și au spus, păi eu sunt gay. Prietenul meu e gay. Păi stai puțin. Noi credem că cel mai important rol al bisericii și singurul de altfel este implicarea socială. Și au început să pună presiune pe predicatori și predicatorii, pentru că nu voiau să piardă audiența, au spus, trebuie să facem ceva. Andy Stanley este cel mai bun studiu de caz și o să vă citesc acum câteva citate din el, pentru că sunt importante. Dacă veți vedea, traseul lui Andy Stanley este un traseu atât de trist, dar este un traseu care ne arată cum funcționează aceste atacuri din interior. Haideți să vă spun, de exemplu, un lucru pe care îl spune Andy Stanley este că Biblia nu e fundamentul credinței creștine. O spune cât se poate de clar. Biblia nu e și nu trebuie să fie fundamentală și fundamentul credinței creștine. Vă citesc. Dacă Biblia e fundamentul credinței creștine, spune Andy Stanley, e totul sau nimic. Creștinismul devine o religie fragilă, un joc de cărți sau un castel format din cărți de joc. Creștinismul devine un fragil castel de cărți, de joc, care se prăbușește atunci când descoperim că poate zidurile Ierihonului, de exemplu, nu au căzut. Că Iona n-a existat. Că Noe n-a existat. Dacă pentru noi Scriptura e fundamentală. Deci, spune el, de îndată ce scoți o bucată din Biblie și spui că acesta este un mit, ei bine, atunci imediat este. Pentru că vei vedea că sunt mult mai multe mituri. Geneza 1:3 e fundamental mit, spune el. Fundamentul credinței noastre nu are cum să fie Scriptura. Fundamentul credinței noastre nu este infailibilitatea Bibliei, autoritatea sau ineranța Bibliei. Fundamentul credinței noastre este ceva ce s-a întâmplat în istorie, e Iisus Hristos. Vai, ce bine sună! Ce spiritual sună! Nu-i așa? Spune el mai departe, creștinismul nu există datorită Bibliei, așa cum nici tu nu existi datorită certificatului tău de naștere. El a trebuit să ajungă la concluzia asta ca să-și țină miile de oameni pe care i-a adus în foaier. Asta se întâmplă tot timpul. Ăsta este adaptaționismul. Încerc ca biserica mea, ce-mi doresc cel mai mult? Țineți minte când la Domnul Iisus vin mii de oameni, îl urmează? Și ce zice Domnul Iisus? Îi ia imediat pe ucenici și spune, acum e momentul nostru. Fraților, acum e momentul. Hai să renunțăm la hainele astea, haide să luăm ceva puțin mai mulat pe noi, să fim mai... Înțelegeți? Nu. Ce spune? Se întoarce către acele sute, acele mii de oameni și ce le spune? Le spune cele mai grele cuvinte care au fost spuse de Iisus. Cine vrea să fie ucenicul meu, trebuie să mă iubească pe mine mai mult decât își iubește tatăl, mama, fratele, sora. Ucenicii probabil au spus, Iisuse, n-ai înțeles nimic despre PR, despre marketing, nu știi să fidelizezi oamenii ăștia. Ei, uite că adaptaționismul face exact invers. Cum îi pot ține pe ăștia? Fără să le... Și știți care este minciuna din spate?
Minciuna teologică din spate este că dacă estompezi distanța dintre predicarea mea, predicarea Evangheliei și lume, dacă ajung undeva la un numitor comun între ele, oamenilor din lume le va fi mult mai ușor să priceapă și să accepte Evanghelia. E o minciună drăcească. Pavel spune, oamenii ăștia n-au cum să înțeleagă. E o nebunie Evanghelia pentru ei. Noi trebuie să păstrăm această nebunie a Evangheliei, trebuie să păstrăm acest scandal al crucii. Și doar asta pe unii îi va scoate, îi va lovi. Și ce mai spune Andy Stanley? Spune, noi trebuie să dezvrăjim Vechiul Testament. Ne trebuie o dezlegare a inimilor noastre de Vechiul Testament. Spune, creștinismul nu are nevoie să fie susținut de scripturile evreiești. Petru, Iacov și Pavel au ales să desprindă credința creștină de scripturile evreiești. Ce șmecherie a făcut el aici? Ce minciună! Petru, Pavel, Iisus, toți își fundamentează teologia lor, credința lor pe scripturile evreiești. Sigur că Hristos vorbește despre o nouă lege, legea lui Hristos, sigur că da. Dar despre asta vorbea tot Vechiul Testament. Acolo se îndrepta Vechiul Testament. Legea Vechiului Testament pe care o urăște atât de mult Andy Stanley în final, pentru că asta este o ură. Arăta în final neputința omului, sfințenia lui Dumnezeu și nevoia pentru cruce. Vreți să vă mai spun alte atacuri care vin tot din adaptaționism, orice formă de neomarcionism. Marcion era cel care a creat, cred că, primul canon și a ciuntit Biblia și a venit și a spus, haideți să vă spun ce ar trebui să fie în Biblie. Tot ce este în Vechiul Testament, Dumnezeul Vechiului Testament este un Dumnezeu separat de Dumnezeul Noului Testament. Și auzim asta și acum. Și forme de neomarcionism sunt cele care ne spun, în final, Vechiul Testament ne este poate doar așa ca un fel de poveste anexă. E inferioară Noului Testament. Avem o imagine despre un Dumnezeu mânios, un Dumnezeu mai agresiv, dar în Noul Testament avem imaginea corectă a lui Dumnezeu. Sunt forme de neomarcionism care uneori sunt mai subtile de atât. Al șaselea atac este pragmatismul. Ia să văd cât timp mai am. 12. Nu mai am foarte puțin timp, din păcate. Pragmatismul. Și ce este pragmatismul? Sunt bisericile alea care își au scopul din valorile Scripturii, dar metodele de la oameni sau din lume. Adică, bisericile, vă dau un exemplu de scop. Bisericile sănătoase sau înfloritoare sunt voia Domnului. Metodă, vom face un sondaj pe 1000 de biserici și tragem de acolo concluziile. Da? Sau, scop, duceți Evanghelia la necredincioși. Metodă, o să vedem cum face o biserică de succes și o să facem și noi așa. Știți care e problema? Scriptura e suficientă să ne ofere și scopul și metodele. Pragmatismul în final e o formă de a submina autoritatea Scripturii. Vă mai dau una. Un atac. Atacul numărul 7. Senzaționalismul. Există, nu o să-i dau nume evident, este un păstor din Londra care în pandemie și-a găsit nișa. Și a început să vorbească despre finalul lumii și ne l-a profețit undeva prin 2035. Și când a fost confruntat, a zis, n-ați înțeles voi exact cum stau lucrurile. Altfel am pus problema. Da? Dar de atunci el predică numai chestiuni de astea, din Daniel, din Apocalipsa. Senzaționalist și într-adevăr are mii și mii de urmăritori. Este o formă de a submina Scriptura, de a ataca Scriptura. O altă formă, trec foarte rapid, povestismul, îl numesc eu așa, am inventat eu cuvântul ăsta. Povestismul, da? Ați auzit pe ăștia care vin și îți deschid un text din Scriptură, nu mai vin la textul ăla din Scriptură, poate din când în când, dar sunt niște Ion Creangă în predicile lor.
Unii au și școli. Și vă povestesc, sunt extraordinar de atrăgători în modul în care povestesc. E un atac împotriva Scripturii. Ilustrațiile, când pui, de exemplu, puterea predicii tale mai mult într-o ilustrație decât în text și în exegeza textului, e o problemă. Vreau să vă spun un lucru. Predicatorul, veți auzi imaginea asta, predicatorul nu este ca un bucătar care se duce și ia un text și ia exegeza și ia hermeneutica și pune și creează un tort minunat din tot felul de ingrediente și vine la biserică și dă. Nu. Predicatorul biblic este un ospătar. Tot ce face e să facă plating-ul. Se duce în Scriptură, ia tot ce e necesar pentru biserică în Scriptură și vine și dă bisericii. Și ultimul lucru pe care vreau să vi-l spun este biblicismul. Atenție, nu biblismul. Biblicismul. Unii dintre noi avem greutatea, o mare greutate să ne apropiem de Scriptură și trebuie să ne disciplinăm. Dar alții realmente sunt îndrăgostiți, nu neapărat de inima Scripturii, dar de actul studierii. Și sunt unii care iubesc teologia, iubesc categoriile, iubesc cărțile de teologie, cunosc toate noile comentarii, citesc și n-au viața deloc schimbată, absolut deloc schimbată. Și oamenii ăștia sunt, cum a fost, de exemplu, Karl Barth și alți teologi, au scris extraordinar pe anumite teme. Și la finalul vieții am aflat și noi că până la final a trăit cu cea care îi făcea curat în casă. Nu e doar el. Când nu reușesc să înțeleg spiritul Scripturii, când ceea ce mă atrage la Scriptură nu este dorința de a mă asemăna mai mult cu Hristos și de a sta în intimitate cu El, ci doar tot felul de curiozități teologice, e un atac foarte ciudat și foarte paradoxal, un atac exact împotriva Scripturii pe care o citesc și o studiez. Și ar trebui să ne cercetăm adânc, să nu fim acolo. Dragilor, nu avem nicio forță în familiile noastre, în comunitățile noastre, în bisericile noastre, niciun impact cu câteva minute citite pe zi din Scriptură. N-avem niciun impact dacă nu ne adâncim în Scriptură, dacă nu stăruim în Scriptură, dacă nu spargem coaja aia a nucii, dacă nu stăm să înțelegem, dacă nu rugăm pe Dumnezeu să ne arate inima Scripturii și când am înțeles-o și am văzut-o, să o apărăm cu tot ce suntem noi. N-avem niciun impact cu 3 secunde pe zi sau 3 minute, sau cu chestiunea aia pe telefon, pe aplicație, tac, am bifat, mă simt din nou bine. N-avem niciun impact în societate fără mintea plină de Scriptură. De-aia la asta vă chem. Să ne umple mințile de Scriptură, să rugăm pe Dumnezeu să ne umple cu pace, cu bucurie, cu blândețe și cu o fermitate atunci când Evanghelia este atacată, să putem să-i oprim pe oameni, să putem să apărăm. Și ce spunea Calvin? Un predicator, dar eu nu spun doar de predicator, eu spun oricine, ar trebui să aibă o voce pentru oițe și o bâtă pentru lupi. Asta ar trebui să aibă. Noi trebuie să fim foarte vigilenți. Noi toți suntem chemați. În Evrei ni se spune, vegheați unii asupra altora. Haideți să veghem în felul ăsta. Amin.